Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii octombrie și ultima de-al minteri, perioada cuprinsă între data de 27 până pe 31 octombrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Lămurite toate aceste lucruri, haideți să vedem care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Leu în perioada 27-31 octombrie inclusiv. Ce este important de știut pentru dragii mei din Zodia Leu sau cu legături importante cu această zodie? Și haideți să vedem. Bun, ce este important pentru voi? Pentru voi este important ca o anumită situație, atât materială cât și emoțională, sentimentală, amoroasă, să ajungă la un sfârșit pozitiv sau într-un moment pozitiv, mai bine zis, nu neapărat la un sfârșit. Aici vorbim de foarte multă înțelepciune, de foarte multă răbdare vis-a-vis de o relație sau vis-a-vis de viața voastră amoroasă, așa în general, care va fi încununată, din câte văd eu aici, cu foarte multă fluiditate. Lucrurile vor începe să fie mult mai fluide în relațiile voastre amoroase, în ideea poate de a găsi pe cineva, să intre în viața voastră, a vă găsi perechea cumva, parcă lucrurile încep să se miște. Vorbind din alt punct de vedere, de exemplu, din punct de vedere material, avem, de exemplu, de asemenea, acea înțelepciune pe care ați dobândit-o de-a lungul timpului și care vine cu niște emoții sincere, niște emoții, eu zice, de bucurie, de satisfacție vis-a-vis, poate, de rezolvarea unor probleme legate de bani. Da? Unor situații care poate v-au frământat în ultima perioadă și care se pare că se vor rezolva. E posibil chiar să primiți anumite sume de bani sau o anumită sumă de bani care să-ți ridice moralul așa și să vă facă să vă reveniți, ca să zic așa. Dar asta în urma răbdării și a înțelepciunii cu care voi cumva ați abordat problema, ați abordat lucrurile. Pentru cei care deja sunt la vârsta senectuții, cum se spune, e posibil ca un dosar de pensionare în sfârșit să se rezolve și deja să primiți poate înștiințarea despre suma pe care va trebui să o primiți sau chiar să primiți confirmarea că probabil s-a aprobat un anumit dosar și asta vă va încânta. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna sau în ultima perioadă din octombrie, 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional sunteți, nu sunteți voi, veți afla un lucru care oarecum o să fie cu două tăișuri. De ce? Pentru că nu sunteți mulțumiți în acest moment, din punct de vedere profesional, parcă nu sunteți recompensați. Bănesc vis-a-vis de munca pe care voi o prestați și lucrul ăsta nu prea vă convine, nu prea vă place, doar că trebuie să vă spun că acest final de octombrie, totuși, și ar mai fi un lucru. Haideți să le luăm pe rând. Deci, cu acest as de spade,
E posibil ca unii dintre voi să începeți să fiți la începutul unei activități care nu a avut nimic de văzut cu ceea ce făceați voi înainte. Și asta să vă îndemne să, să abordați un nou stil de a face lucrurile, un nou mod de a vă adapta la actualul job, chiar dacă este un job, așa cum am mai spus, care nu este extraordinar de bine plătit. Cum de asemenea putem vorbi de faptul că sunteți oarecum forțați de anumite împrejurări, încât de asta spun că asul de spade, da, are două tăișuri. Sunteți cumva nu știu dacă neapărat obligați, poate obligați de situația în sine să acceptați un anumit job, chiar dacă nu este foarte bine plătit, dar de care posibil să aveți nevoie. Cum de asemenea pentru alții posibil să aflați că din păcate puteți rămâne fără job, ori să fiți pe punctul de a-l pierde. Iar lucrul ăsta automat nu pică bine nimănui, indiferent de ce situație vorbim. Situația profesională se pare că pentru voi în acest sfârșit de octombrie nu este unul tocmai roz, dar să știți că nu va dura. Nu știu de ce. Aici avem arcanul vostru major, avem forța care îmi vorbește de acea, cum să zic eu, acea schimbare. Toate aceste lucruri, indiferent despre ce am vorbit până acum, de fapt se vor dovedi schimbări benefice pentru voi. Paradoxal, chiar dacă vă vine greu a crede. De ce? Pentru că e posibil, există posibilitatea ca la finalul acestei perioade să rezolvați o problemă la nivel profesional și faptul că sunteți conștienți, poate că trebuie să aveți răbdare sau sunteți conștienți că pentru a avea o reușită trebuie să-ți controlezi impulsivitatea. Trebuie să te folosești de carisma pe care o ai, de magnetismul pe care ai, în așa fel încât să poți rezolva această problemă. Deci nu este, eu aș zice că timpul este relativ foarte scurt între a ți se întâmpla ceva relativ negativ și dintr-o dată vine unul pozitiv. Și în mare parte Lenormand, mai mult sau mai puțin, cam același lucru l-au spus. Așa că chiar dacă, de exemplu, știți că veți fi demiși sau poate chiar primiți hârtia de demitere sau cumva se apare ceva, imediat apare ceva de care voi va trebui să vă folosiți fără să vă ponderați impulsivitatea, să nu faceți scandal, să nu faceți, să nu vă ieșiți din pepeni, ca să zic așa, pentru că există șansa ca ori să găsiți imediat un nou job, ori pur și simplu să rezolvați problema cu care voi vă confruntați în această perioadă. E o schimbare benefică care vine pentru voi, chiar dacă e greu de crezut. Haideți să vedem pe partea bănuților. Încă o dată un as. Asurile de obicei simbolizează foarte mult începuturi sau faptul că îți dai seama de ceva și atunci schimbi un pic macazul, schimbi forma de a gândi. Pe partea banilor avem Marea Preoteasă care îmi vorbește de un pic de necinste din partea unei energii și unde voi va trebui să obțineți mult mai multe informații. Sunt lucruri care nu vi se spun, care au legătură poate cu banii, dar care aceste informații cumva nu ajung la voi, ajung decât foarte puțin. Și atunci se pare că trebuie sau veți începe cel puțin să căutați tot felul de informații, să săpați după informații. Avem un as de bâte care îmi vorbește despre posibil anumite încasări de bănuți, iar dacă nu sunt bănuți, atunci pot să fie, nu știu, anumite bunuri care au o valoare materială, da? O situație, eu aș zice, destul de bună și destul de în favoarea voastră. Avem de asemenea această regină de monede, zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, poate să reprezinte pentru unii dintre voi un ascendent, dacă aveți un ascendent în aceste zodii, și care îmi vorbește de faptul că pe partea bănuților
vine o progresie. Da, vine un timp totuși destul de pozitiv. Asta nu înseamnă că nu trebuie să fiți un pic mai economi în următoarea perioadă. De ce spun acest lucru? În general, regina de monede este acel personaj care ajută pe toată lumea, care când cască cineva gurița, am nevoie, voi sunteți acolo generoși, da, să-i ajutați, mai ales cei care aveți un ascendent într-o zodie de pământ. Și cumva e momentul în care să fiți un pic mai chibzuiți și totuși să puneți un pic și deoparte, să păstrați un pic de bănuți și pentru alte vremuri. Mergem mai departe și haideți să vedem pe partea asta a relației. Cei care sunteți într-o relație, dar formați deja un cuplu, dragilor, voi sunteți într-un moment în care poate că sunteți implicați într-o acțiune în plină desfășurare, da? Poate vreți să obțineți ceva în urma poate a unei călătorii sau poate al unui studiu sau pur și simplu vrei să deții controlul unei anumite situații care are legătură într-un fel sau altul cu perechea ta, cu relația ta. Faci eforturi de a îmbunătăți poate anumite aspecte din relația ta, te folosești de absolut toate abilitățile pe care tu le ai și care te pot ajuta să treci peste situații negative posibile existente în relația voastră și realizezi că comunicarea este foarte importantă în această perioadă. Ce pot eu să vă spun că chiar dacă au existat poate mici tensiuni sau mici aspecte negative în relația voastră, sunt pe punctul de a se finaliza odată cu sfârșitul acestei luni. Avem lumea care îmi vorbește de anunță poate pentru unii dintre voi, desigur, nu pentru toată lumea, poate anunță o schimbare în relația voastră prin venirea unui copil. Cumva se termină o fază a relației, da, în care erați decât voi doi și începe o altă fază în care deja apariția unui copil vă transformă în părinți, da, și începe un alt capitol interesant din viața voastră de cuplu. Dacă nu vorbim de acest lucru, putem vorbi de situația în care pur și simplu ceva se schimbă în relația voastră într-un mod cu totul favorabil. Lucrurile astea negative se aplanează și voi vă simțiți parcă mai iubiți și mai protejați. Și asta trebuie să vă menționez că nu pe termen scurt, va fi pe un termen destul de lung, pentru că l-avem și pe Saturn și în felul ăsta, din punct de vedere relațional, cumva sunt lecții de viață pe care voi le-ați învățat, sunt temeri peste care voi ați trecut și sau pe care le-ați învins. Cert este că din punctul ăsta de vedere al cuplului există o creștere. Există o creștere și există mai multă înțelepciune în ceea ce privește situațiile dificile pe care voi probabil că le-ați avut de trecut și care în sfârșit se finalizează. Ce aș mai avea de spus, faptul că unii dintre voi chiar poate veți implică în această săptămână și o călătorie poate chiar cu avionul către cel drag sau în general un contact, ca să zic așa, cu străinătatea. Poate că vă gândiți și la o mutare de locație, la o schimbare de locație. Dar lucrurile merg bine. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri, dragii mei, dragi, se întâmplă ceva în viața voastră, se întâmplă ceva și eu aș zice să aveți un pic de atenție. De ce? Avem roata norocului sau roata destinului, mai bine zis. Destinul vă pregătește o surpriză dar o surpriză nedezvăluită, ca să zicem așa, da? Că foarte bine când avem un cadou, da, și e bine ambalat, nu știm ce se află înăuntru. Cam așa funcționează și această roată a destinului. Și o să vă vină o grămadă de șanse, de oportunități, de a cunoaște persoane, poate să fie la modul general, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, dar eu
specificând strict pe partea asta sentimentală, e posibil să vă apară tot felul de tentații în această scurtă perioadă, tentații care mai strălucitoare, mai glamuroase, așa, mai atractive. Trebuie să vă spun că trebuie să fiți tare atenți. De ce? Pentru că alegerea pe care voi posibil să o faceți, dacă nu vedeți, nu cunoașteți persoana sau cumva nu sunteți total hotărâți cu ce vreți, de fapt, cu ce așteptări aveți de la o viitoare relație, e posibil să faceți o alegere destul de rea, destul de neinspirată, aș spune, pentru că avem un 9 de spade. Un 9 de spade care îmi vorbește de faptul că e posibil ca voi să vă oferiți încredere așa pe tavă, cum să spun eu, vrăjiți, manipulați, luați-o cum vreți voi, de aceste tentații. E ca un test pe care viața ți-l dă. Așa că bine ar fi să fiți atenți cui oferiți încredere și în ce interval de timp, pentru că încrederea, dragii mei, cum îmi place mie să o spun, nu vine din fabrică. Ea se câștigă și e nevoie de timp, e nevoie de fapte pentru ca încrederea să existe, da? Și să ai parte de ea. Așa că mare grijă, totuși fiți un pic mai precauți, aceste energii voi puteți să le schimbați, dragilor. Nu, cum mereu o spun, tarotul nu obligă, sunt energii așa cum sunt ele. Dacă voi veți acționa cu totul diferit, atunci energiile se vor schimba. Da? Normal, cam asta este rolul tarotului, da? Să spună, uite, dacă faci așa, se poate întâmpla așa, dacă schimbi ceva aici, atunci energiile se schimbă. Așa că mare atenție pentru cei care sunteți singurei, ce alegeri faceți și încercați totuși să vedeți lucrurile cât mai, să nu vă lăsați purtați de val. Da? Să fiți destul de mai platonici și mai atenți un pic la detalii. Pentru că asta poate să vă dea bătăi de cap. Poate să vă dea bătăi de cap și să înceapă așa cumva gândurile negre să vă circule prin căpușor pe acolo. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragilor, din Leu în perioada 27-31 octombrie. Un mesaj important. Lasă negarea. Lasă negarea să plece, renunță la negare. Și spune așa: acceptă oamenii și situațiile exact așa cum sunt, fără să negi și dificultățile aferente. Când o să vezi lucrurile cât mai clar, abia atunci poți să iei cele mai bune decizii. Exact ce vă spuneam, nu vă grăbiți. Avem și acest as de spade care, de asemenea, cum am mai spus, vine cu două tăișuri. Într-adevăr, poate să-ți aducă claritate în momentul în care vei ști un adevăr, dar cel puțin știi cum să acționezi, să știi cum și ce alegeri să faci. Nu nega că lasă că poate nu o să fie chiar așa rău sau lasă că poate pot să am încredere în Cutărică, în Cutărescu. E ca și cum negi de fapt lucruri evidente sau negi existența precauției până la urmă. Și chiar și acest pachet de cărți de oracol al renunțării sau al acceptării, la voi a căzut renunță la negare, renunță la ideea că dacă, imaginați-vă, aduceți-vă aminte când, hai că poate noi nu ne aducem aminte când eram copii, dar vedem la copiii noștri, cel puțin cei care avem copii, în momentul în care copilul nu îi se vede ochișorii când este mic, el zice că gata, e ascuns și că nu se mai vede și restul corpului. Asta este farmecul copilăriei, dar noi vorbim ca oameni adulți și atunci nu trebuie să spui acest văl la ochi și, precum struțul, să bagi capul în nisip și să negi că există persoane în care te pot înșela, există persoane care pot profita de bunătatea ta și de generozitatea ta și există situații pe care chiar ar trebui să începi să sapi un pic mai mult și să vezi de fapt cam care este adevărul și cam cu ce te poți confrunta ca să iei cele mai bune și mai clare decizii spre binele tău.
Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această ultimă perioadă din octombrie. Eu vă mulțumesc din suflet, sunteți minunați, ca de fiecare dată vă spun acest lucru, sunteți deosebiți și eu vă mulțumesc de mii și mii de ori pentru sprijinul pe care mi-l acordați prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre și a simplului fapt, desigur, că vă abonați. Cu această ocazie invit pe toți cei care încă nu au făcut-o, dacă v-a plăcut, dacă doriți să mai vedeți acest gen de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu aveți nimic de pierdut decât plăcerea de a fi alături de mine la fiecare lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc un sfârșit de octombrie cât mai înțelept, cât mai multă lumină în gânduri și în suflete și cât mai multă înțelepciune. Cât mai multă înțelepciune și multă energie pozitivă. Până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!